Salutare zăzilor și bine ați venit la un nou episod de analiză tehnică aproape zilnică. Ce faceți voi? Cum vă simțiți? Sper că sunteți bine și sper că nu v-ați lăsat demoralizați de nebunia asta, ce s-a întâmplat pe Bitcoin și pe piața cripto în următoarele zile. Eu v-am avertizat că volumul în piață era foarte scăzut și este foarte probabil să retestăm încă o dată tiparul. Așa că o să vedem imediat despre ce este vorba. Începem cu indicatorul Fear and Greed. Se poate observa că la fel, frica extremă este prezentă în piață. Data trecută, parcă, dacă mi amintesc bine, eram la undeva la 10 sau ceva de genul ăsta. Acum suntem la 13. A crescut puțin sentimentul pieței spre bine, dar totuși suntem la extreme fear, deci nu este nicio diferență. Bun, intrăm puțin pe grafice, zeuților, dar înainte de asta vreau să vă rog să apăsați butonul de like, de subscribe și să apăsați clopoțelul, să-l activați, să vedeți exact când postez eu videoclipuri noi și cel mai important lucru, să vă dau puterea de zeu prin micile ecrane. Sper că ați prins-o și conțineți bine acolo rău de tot să vă ghideze în a face deciziile cele mai bune. Bun, desenasem aici trei scenarii posibile. Până acum pare că s-a validat scenariul numărul 2, adică ăsta. Adică să vină la retestare, da? S-a dus până exact în EMA 200 și în 0236, nu? Da, 0236 pe Fibonacci, zona asta, da? Și din zona asta și-a luat rejectare până pe rezistența triunghiului care a devenit suport. A ținut suportul pe 4 ore și acum testăm frumos EMA pe 4 ore. Acum vine partea interesantă. Da? Ăsta poate să fie un potențial uptrend, adică ceva de genul ăsta. Da? Da, deci este strict speculativ ce spun eu acum, da? Ca să se valideze toată treaba asta și să plecăm mai departe undeva în zona asta, peste EMA 200, ar trebui să facem ceva de genul ăsta, să străpungem în primă fază pe 4 ore EMA ribbon, da? Dacă am străpus EMA ribbon pe 4 ore, ne ducem aici. Dacă ne luăm reject, cel mai probabil ne mai întoarcem încă o dată pe suportul ăsta și de aici rămâne de văzut. Poate chiar să coborâm mai jos, cine știe, da? Însă important este că a ținut zona asta, a fost respectată și acum se îndreaptă către EMA ribbon pe 4 ore. Dacă o rup zona aia, cel mai probabil o să se ducă la următorul nivel undeva la 33.000 și ceva, da? O să facă un nou vârf și pornim un trend ascendent, da? Cam asta ar putea să... Vreau să pornesc puțin QQM modul. Da, și dacă îmi permiteți, pe One Day vreau să mă uit, se poate observa cum avem a doua lumânare pe QQM mod, numai un pic că mă disperă chestia asta, așa, avem a doua lumânare pe QQM mod pe albastru, da? Deci v-am zis, v-am zis, da? După atât de multe lumânări roșii era și timpul să vină una albastră, da? Vreau să facem totuși verde, nu? Ca să fie mai... Așa. Era timpul să vină o lumânare verde, da? Bun, acum rămâne de văzut, posibil să pornim creșterea, să reducem mai departe, da? Până nu îmi închide mie peste EMA ribbon pe One Day, da? Nu, pentru mine e nimic, da? Deci trebuie să-mi închidă peste EMA ribbon pe One Day, peste 4400, să-mi fac aici practic un nou vârf, da, și să se ducă frumos așa, da. Până atunci, pe termen lung, suntem încă bearish atâta timp cât suntem sub EMA ribbon pe One Day, da. Însă totuși breakout-ul ăsta arată ok, e bine, v-am explicat clar că lipsa de volum mă sperie un pic, da, deci volumul a fost foarte slăbuț când a avut parte de breakout, volumul n-a fost wow deloc. Uitați-vă pe 4 ore chart, pe 4 hours chart, am avut aici breakout-ul și uitați-vă două lumânări de buy, 3 lumânări chiar, nu mult peste media. Au fost mai mari cele de sell efectiv decât de buy, da? Deci clar, na, acum rămâne de văzut, v-am explicat aici care e treaba. Mai departe, zeuții mei frumoșii mei, trecem pe timeframe-ul de weekly, rapid, așa să-l trecem în revistă, la fel, mult sub EMA ribbon, punctul meu de vedere și-a găsit aici suportul pe EMA 200 și cred și cu tărie că ăsta a fost fundul. Dacă nu ăsta a fost fundul și nu asta a fost capitularea, mai urmează încă un hop probabil până în 25, maxim, ceea ce nu cred, dar maxim 20.000. Mai departe, zeuților, mergem mai departe pe eGold, moneda noastră românească cu care ne mândrim și cu care
Ne dăm mari, da, pentru că avem cu ce. Bun, încă pe QQE mode corecția se diminuează ușor, va porni și un val bullish. Da, pe ăsta, pe Eagle, pare că am rupt în jos, uitați-vă și voi. Deci cam așa, aici mergea un short, da, în secunde în care ai văzut lumânarea asta. Asta și asta, cu volum peste medie, aici puteți să intri un short și până aici cu un leverage de 10x făceai 70%. În fine, na, ca idee așa, bun. Și ne-am dus foarte jos, ne-am dus extrem de jos, ne-am dus sub suport, ne-am dus aici pe zona asta, da? Ne-am dus efectiv sub zona asta de suport, a ținut zona asta, s-a dus înapoi pe EMA, iar s-a prăbușit pe suport și acum a închis pe suport și cel mai probabil o să meargă, sper, la EMA ăsta la 81, da? Ce să zic, n-arată tocmai grozav, însă sweet zone, nu uitați de sweet zone, da? Suntem practic într-un sweet zone, din punctul meu de vedere, aici zona mea de interes pe Egold, cuprinsă între 55 și 75, da? Aici e zona de acumulare, da? Deci, personal, asta urmăresc să fac. Dacă închide pe daily peste zona asta, ce mai probabil o să testăm ușor zona asta mai întâi de 90 și după aia de 100, da? Bun. Ceva de genul ăsta. Acum rămâne de văzut, dar na. Nu prea am ce să zic, a rupt tiparul în jos, acum testează practic suportul, da? Pare că ține. Acum timpul ne va arăta exact ce și cum. Un Fibonacci, mă rog, nu e prea relevant. Bun, mai departe, zeuzilor, trecem pe o altă monedă. Oricum, nu uitați faptul că Egold-ul este o monedă cu potențial enorm și, din câte am înțeles, cei de la Elrond ne pregătesc o surpriză și ne pregătesc niște update-uri care vor fi, nu știu, un fel de game changer, adică vor schimba jocul, da? Și că o să ne uimească cu noile update-uri. Acum rămâne de văzut, asta am auzit și eu pe aici, pe acolo. Hai să vedem mai departe pe Rune USDT, ce face Rune? Bă, ce să facă Rune? Uite, uite așa. Da, Rune mi-a atins primul nivel de sweet zone, zona asta mi-a atins Rune-ul, da? A suferit o corecție mare, de la 21 la 2. Fui, 21 maxim s-a corectat 88%, da? Cam la fel ca toate altcoin-urile, da? Opa. Cam asta a fost. S-a format tiparul. Posibil ceva de genul ăsta. Nu stau exact să-l fac, dar ceva de genul ăsta. Da, aici acum un fake breakout și acum asta din nou în tipar. Da, și rămâne de văzut ce direcție își alege. Zona asta clar e o zonă masivă de rezistență secunda de față și acum posibil să ne consolidăm puțin în zona asta înainte să plecăm rachetă de aici, da? Deci văd Rune ca în următoarea perioadă să stea undeva în jurul valorii ăsteia, da? Să oscileze între 3,7 și 2,5, da? Secunda în care mi-o străpuns mie 5 sau mă rog EMA pe one day, atunci o să urmăresc să zic bă, da, posibil să facem ceva. Vedem că structura pieței este una bearish, deci pe termen lung structura pieței este una bearish, adică aici vârfulețe din ce în ce mai micuțe și le-am unit printr-o linie de trend de 3 ore, adică linia asta de trend putem spune că este validă, da? Dat din faptul că avem 3 puncte. În secunda în care o să rupă linia asta de trend în sus, atunci mă pot gândi spre un nou vârf. Dacă se izbește de ea, cel mai probabil o să ne prăbușim până vom acumula suficientă putere să o străpungem. Da? Cam așa văd eu situația. Acum rămâne de văzut, pe termen scurt v-am explicat, urmăriți tiparul ăsta și cam asta ar fi zona în care s-ar învârti. Da? La fel, EMA 200 pe 4 ore acționează ca un nivel de rezistență puternic. Dacă îl rupem pe ăsta, ce mai probabil o să testăm și 5-ul, adică EMA pe one day, da, $5. Bun, mai departe vreau să mergem pe o altă monedă, mai exact pe ICP, după aceea pe Phantom. Da, hai să vedem. ICP. Ce face ICP-ul? Păi ce să fac? Uite, testă.
Mamma mia, ICP-ul, ca de obicei nu face nimic. Deși am încredere personal în ICP, tind să cred că va ajunge în următorul bull run destul de sus. Da, e doar o părere personală, nu trebuie să vă alarmați. Asta cred eu, nu înseamnă că trebuie să se întâmple. Da, asta cred eu că o să ajungă în următorul bull run foarte sus. Bun, am aici un potențial tipar pe ICP. Da? O testat rezistența, aș luat reject și acum vedem dacă ne menținem peste e-mail pe 4 ore și să mai testăm încă o dată și potențial să rupem. Dacă nu, mai face ceva de genul ăsta, cel mai probabil. Pe one day la fel, pe QQM mod avem două lumânări pozitive. De ce mi s-a făcut iar așa, mă, omule? Avem două lumânări pozitive, să facem așa, chiar nu înțeleg, mă rog. Nu, mă scuzați, acum suntem pe one day, eram pe one hour. Da, pe one day încă nu ne-am întors. Da, se poate observa că corecția asta e de ceva vreme. La un moment dat trebuie să ne întoarcem și pe one day. Dar vreau să pun celălalt chart, o secundă. KuCoin, ăsta e chartul principal. Da, la fel, o rup tiparul ăsta, de când o rup tiparul ăsta, efectiv asta a fost capitularea pe ăsta. Asta e zona de miere, din punctul meu de vedere, sweet zone-ul pe care eu îl urmăresc. Formasem și un tipar aici, da, pe care l-a rupt și acum lea ca suport. Se vede clar, da, că lea ca suport, opa. Ia tiparul ăsta ca suport și posibil potențial să plecăm acum foarte frumos mai departe la EMA 200, mai exact 9,5. Da, asta rămâne de văzut. Vrem totuși să apară volumul mai mult în piață și depinde mult și de Bitcoin dacă va performa sau nu bine. Phantom, hai să vedem pe Phantom. La fel, un scurt tipar aici pe Phantom. Un symmetrical triangle, da, un triunghi simetric aici avem. Bun, cam așa arată. Momentan suntem pe suport, o testat rezistența, sus înapoi pe suport și acum posibil să alegem o direcție. Dacă e direcția de jos, astea ar fi suporturile. Primul nivel de suport 31 de cenți, după aia 25 de cenți. Dacă rupem în sus, cel mai probabil o să ne ducem mai întâi aici la 51, da, și la EMA 200. Pe 4 ore, valul bullish pe QQM mod urmează, dar pare că urmează corecția, wow, dita corecția pare să se încheie pe QQM mod, sweet zone atins, zonă bună de buy. Ce cred eu că se va întâmpla pe Phantom? Păi pe Phantom, ca să facem ceva în adevăratul sens al cuvântului, rezistența asta e sfântă, adică vrem să străpungă cu putere această rezistență la un moment dat, da? Ca să-mi confirme mie că o să putem vreodată să testăm all-time high-ul precedent la 3,5, ceva de genul ăsta, mai întâi trebuie să-mi rupă tiparul ăsta cu volumul și să închidem peste 0,72 de cenți. După ce am închis peste 72 de cenți și am făcut aici practic un nou vârf mai mare decât ăsta, da? Am făcut un nou vârf și am pornit o structură bullish și mi-a rupt și rezistența asta care persistă de o grămadă de vreme, da? Și s-a creat aici o structură bearish a pieței pe termen mare pe one day. Când o să fac un break in the market structure, când îmi sparge mie structura asta a pieței, atunci o să fiu de părere că piața se va duce potențial până la all-time high și potențial să depășească all-time high-ul, da? Însă mai are multe chestii de spart. E medibun, rezistența, da, aici la $1 e un prag atât psihologic cât și o rezistență, se poate observa de-a lungul timpului, destul de puternică, zona asta, da? Are de mâncat, da? Atâta timp cât ești sub EMA 200, în general ești bearish, la fel sub e-medibun pe one day, tot ceva de genul ăsta, tot bearish este, da? Cam asta este, zeuților, pe termen scurt, pe 4 ore, urmăriți frumos ăsta, urmăriți tiparul, da? Fratele vostru, ca de obicei, vă îmbrățișează, vă urează o zi productivă, o zi frumoasă și aștept sugestiile voastre în comentarii. Dacă vreți să vă analizez vreo monedă, spuneți-mi și se face cu mare drag în episodul următor. Vă pup și o zi frumoasă!